gheață, arde o inimă. Lumea nu vede, dar e acolo, în tăcere, crește munții. Toți m-au crezut rece, departe tăcut, dar n-au văzut lupta pe care o duc. Am ziduri groase, dar nu-s din piatră, sunt din dureri ce m-au ținut dreaptă. Mi-au zis că sunt prea calculat, că nu știu să simt, că sunt distant. Dar ei n-au fost când am strâns din dinți, când am plâns noaptea fără să mint. Nu m-ai văzut când m-am rupt și m-am refăcut. Nu m-ai simțit când am dus lumea pe umeri zâmbind. Sub gheață arde o flacără care nu moare. Capricornul tace, dar duce și iubește ca foc un munte. Tu n-ai văzut, dar ai simțit, privirea mea te-a definit. Eu nu strig, eu transform, în tăcere eu reform. Am mers singur prin furtuni de gând, cu harta în sânge, nu pe pământ. Am visuri tăiate din granit și inima mea un labirint. Dacă iubești un capricorn, te pierzi în el, dar renaști din nou. Nu te învață să zbori ușor, dar îți face sufletul nemuritor. Sub gheață arde o inimă ce știe să rabde. Nu cerșește, nu imploră, dar când te iubește zboară. Capricornul nu promite, dar te ține când totul se clătină. Tu n-ai nevoie să înțelegi, simți și te schimbă pentru totdeauna.